suntem aici cu Sebi. Salut! Salut! Ne plimbăm cu bicicletele. Începem cu bicicleta lui Sebi. Dacă întrebați de ce sunt așa murdare, asta e a mea și asta e a lui Sebi. Așa. Dacă întrebați dacă sunt mic, nu sunt mic, deoarece bicicleta asta era la Ștefan. Da, era mea și a treia generație. M-a ajuns. Așa. Eu sunt a treia generație. Bun, deci ne-am plimbat și dimineața pe la vreo 9 cât ne-am plimbat. Și de asta arată în halul ăsta. Atunci ploua. Ploua și a mers pe tot noroiul din lume. Avem aici o pisică, ne-am pus niște accesorii la bicicletă. Da. Ia. Mulțumesc pentru suma de vizionări. Da, miau! Pentru short-ul ăla. Da, v-a făcut 300 și ceva, 350. Da, Așa. așa cred că e acum. Asta e bicicleta lui Sebi. Hai să vă prezint. Hai să vedeți și niște câini dacă vreți. Acolo. Îi dăm în judecată. Da, latră, sunt obrăznicus cât de cât. Miaună. Da, miaună. Foarte tare miaună. Și așa este bicicleta mea. De ce el are mâța asta? Stai să îmi închid că avea miaună, nu face că latră. Și eu mi-am pus babuinul ăsta albastru. Cimpanzinul ăsta. Mă enervează, stați. Ia. E foarte horror, credeți-mă, o să visez noaptea, așa, curând. Hai să vedem. Și acum ați văzut bicicletele cum arată, foarte... Am făcut un intro foarte fain la biciclete. Da. Acum o să ne plimbăm, deci o să vă uitați la noi când vorbim, bine, nu o să ne vedeți, o să vedeți peisajul, o să vă arătăm strada. Da. Fiindcă nimănui nu-i pasă dacă e ceva... Hai facem așa, că nu vrem bani. Nu vrem bani. Așa e, nu vrem bani. Bine, o să încercăm să evităm cât de cât oamenii, alte persoane. Da. Peisajul e cam așa momentan pe aici. Bine, mai avem multă stradă. Hai să mergem. Hai să începem. Așa. De aici? Hai să întoarcem mai în capăt. Unde... Da, struție bicicleta, fiindcă nu știu la ce vă aștept. Scrieți în comentarii cine știe să meargă fără mâini. Da, fiindcă dacă nu știți... Sau cine știe Willy să dea like. Eu nu știu Willy deoarece, nu știu, n-am bicicletă și bicicleta asta n-are... Nu este bicicleta corespunzătoare, Sebi. Da. Eu știu să fac, nu vreau să mă laud, dar doar am învățat fiindcă toamna nu aveam ce face. Da, babuinul ăsta mă enervează, încă nu l-am pornit. Facem câteva content. Da, încercăm să facem reclamă cât mai mult la anumite... Hepatic, colesterol. Hepatic, colesterol. Așa. Așa o să mă Da, aici o să punem o leacă pauză, fiindcă nu știu, nu vreau să mă bag la anumite chestii. Deci noi acum o să trebuiască să plece doamna de acolo. Că nu vrem să îi se vadă fața. Da, așa. Pur și simplu, din bun mă să fiind fiecare îl avem. Da. Noi aici avem un câmp care... Viu frumos. Da. Aici care avem două case. e cu grâu. Așa. Așa. Dacă vreți să vă mutați, le găsiți voi, nu vă dau nicio adresă. Nu pot să ne mutăm. Da, nu vă mai puteți, da. Uite, vă puteți muta în rulota asta, v-ar sta foarte bine. Da. Și noi acum vrem să coborâm valea asta.
Și o să ne plimbăm cu o viteză și cel mai probabil o să ne sară noroi în față. Și o să cădem în cap. Da. Sau putem, hai să mergem. Și știm că ne-am mai plimbat pe strada asta. Știm că e câinele ăla maro, mic, care Roșcatul ăla de acolo. roșcat, care efectiv Care vin- latră după bicicletă. Da, vine la noi și ne enervează. Hai să mergem încet, încetișor, da? Hai să mai stăm aici să vedem. Da, nu cred că, doamna aia nu cred că o să plece de acolo. Da, Da, mergem, deci bicicletele noastre, na, uite, așa arată roțile. Nu-i cine știe ce chestie. Adică e o chestie că, din păcate, pentru noi, că o să ne sară o leacă din noroi. Și aici la Sebi, na, mizerie, tatuaje de la Mega, acții pierduri de la Minecraft, eu nu prea am. Mai are, mânța asta așa. Aici mizerie, noroi, adică farul din spate care săracul mor și el. Na, hai, să mai stăm, mergem, nu știu. Bun, hai să mergem, Sebi. Hai. O să mergem mai încet, oleacă. Da, că dar pot să ne urmărească câinele ăla și după aia. Da, putem lătra la el, așa că dacă o să mă vedeți cum mă transform eu în câine, că urlu lătru la un câine, nu este problema mea, este problema câinelui. Da. Așa sare noroiul. Nu știu cât se vede, la Sebi, la fel. Să-l dea temere. Da, chiar ia temere, ia, hai. Dă-te din față. E când lăsa, uite că se dă. Asta e câinele. Da, e foarte rău. Uneori, bine, și acum poate fi rău. Da, e un pic cam rău, dar acum e mai calm. Vai, Doamne, cum sare.